Acesta este apartamentul 1 de la etajul 5. Un apartament de 4 camere și 101 metri pătrați. Sufrageria cu terasă. Dormitorul. Prima baie. Al doilea dormitor cu terasă. Și mergem în cel de-al treilea dormitor. Acest apartament este deja vândut. Intrăm în apartamentul 2 de la etajul 5. Un apartament care are tot 100 de metri pătrați. Aici ne aflăm în zona de living, care este gândit pentru viitorul proprietar dacă dorește o zonă de sub panta, respectiv încă un etaj suspendat acolo. În fața avem o baie, în dreapta avem un dormitor. Ne întoarcem înapoi în zona de hol. Aici avem bucătăria, care încă nu este gata, ne mai lipsesc profilele de geam. Aici este terasa. Aici avem o cameră de serviciu. Și ne mutăm în cel de-al doilea dormitor, care este aici, este dormitorul matrimonial, care va avea o baie spectaculoasă aceasta de aici. Și dacă ieșim pe terasă, acesta este viul. Apartamentul 3 de la etajul 5, 95 de metri pătrați. Începem cu baia. Hol. Primul dormitor. Aici. Baia aferentă. Baie foarte mare. Un viu remarcabil. Ne întoarcem. Mergem către zona de zi. Zona de zi imensă, absolut superbă, cu luminatoare și cu posibilitatea de a face și aici un etaj suspendat. Bucătăria, aici o cameră sau o zonă de depozitare. Terasa de 15 metri pătrați, în care schelă, nu voi ieși afară, dar se vede foarte frumos. Acesta este cel dormitor. Atât apartamentul 2 cât și apartamentul 3 nu sunt încă vândute. Vă așteptăm cu drag după sărbători să le vizionați. Și avem și un update. Lucrăm la sistemul de stingere incendii, inclusiv asta pe 23. Și aici jos vă prezint subsolul proiectului urbanul împreună cu rampa finalizată.